Salut, prieteni! Astăzi vreau să vorbim de ce este important să ne exprimăm dragostea în cuvinte față de copiii noștri. De multe ori întreb părinți din generația trecută dacă le-au spus copiilor lor în copilărie că sunt iubiți. Și ei cu uimire mă întreabă, păi atât am făcut pentru ei, ar trebui să știe că sunt iubiți. Am făcut atâtea sacrificii pentru ei și totuși nu au exprimat aceasta în cuvinte. Eu cred că este foarte important să le spunem copiilor noștri cuvântul te iubesc și copiii noștri să știe că sunt apreciați, că sunt iubiți și că sunt doriți. Un exemplu frumos în Sfânta Scriptură este însăși Dumnezeu, care și-a exprimat dragostea în cuvinte față de noi și față de poporul său iubit Israel. În Ieremia, capitolul 31, cu versetul 3, găsim astfel de cuvinte. Domnul mi se arată de departe, te iubesc cu o iubire veșnică, de aceea îți păstrez bunătatea mea. Dumnezeu a verbalizat ceea ce simte pentru noi, chiar dacă a arătat de foarte multe ori dragostea față de poporul său și pentru noi a adus pe singurul său fiu ca jertfă pentru noi, ca noi să avem mântuire și viață veșnică. Dumnezeu a spus și în cuvinte că El ne iubește. Să folosim timpul de carantină în care ne aflăm împreună cu toată familia, să le spunem copiilor noștri că sunt iubiți, că sunt apreciați și să nu ratăm nicio ocazie ca copiii noștri să se simtă iubiți, să se simtă doriți și apreciați și să se simtă în siguranță acasă alături de noi. Nu uitați să spuneți simplu, te iubesc, ești scump și prea iubit în ochii mei, ești deosebit. Mama te iubește? Da. Te iubesc. Cum mă iubești pe mine? Pentru copii te iubesc. Mama te iubește, da? Te iubesc. Ok. Da. Te iubesc. Te iubesc. Spune mine tot mai iubești. Da. Tare? Da, tare. Te iubesc. Mama te iubește foarte, foarte tare. Da. Haide, mă pup. Mă iubești? Hai spune.